frate, eu sunt cel mai bun la basket, te rog frumos, vizionează. Frate, dă mingea. Băi, băi, nu, vrei autograf? Băi! Aaaa! Prost, e campionul ăsta. Oh, ce baște cu femeia de serviciu a făcut campionul de ăsta. A luat mătura de aur. Hai moșule să te fut! Eu, Asta-l frate. după ăla, își dă cu mingea încoi. Wow, ce coș formidabil! Dar fiți atenți aici, trișează, nu e adevărat! Fiți atenți ce coș dau! Este! Oh, de două! De trei! Incredibil de patru! Nu e adevărat, a șasea oră! Și-am arătat, imposibil! Imposibil, nu e adevărat! O aruncare cu spatele! Și să vedem, să vedem, să vedem, să vedem! Să vedem! Eee, formidabil! Nu e adevărat! Uitați-vă micul bastard! Ai văzut, mă, ce segmentul ăla e bastard? Le-are, eu, man! Tu și arunc acum! Formidabil arătat! Arătat, nu se poate! Nu se poate, mai încearcă o dată! Mai încearcă, driblează și mai încearcă o dată! Încearcă, mă, o dată, că mi se termină filmul! Offside! Ten! Formidabil, au! Nu se poate! Este foarte bun! Priviți-l, este foarte bun! Nu se poate! Și acest om, micuț, arată, nu se... este, omule! Este, aici se termină filmulețul nostru, yeah!